Vă salut! Ne aflăm la Casa Peștilor, în orașul Sfânt Nicolau Mare. O baltă superbă, o baltă frumoasă, o baltă administrată de un pescar, de domnul Dragan. Vreau ca să-i mulțumesc pentru această cale, pentru această minunată baltă, în care pot să spun că mă aflu și până acum am avut o partidă superbă, o partidă reușită. Mulțumesc, Dragan! Abordez o partidă de 3 zile. Suntem în ultima zi. Fac parte din echipa Seduction Bite și pot să spun că în această partidă până acum am prins câteva exemplare foarte frumoase pe această minunată baltă, folosind produsele de la Seduction Bite. Le folosesc de câțiva ani cu mult succes și vreau să vă arăt puțin din aceste produse, din aceste produse care eu le folosesc. Vi le recomand tuturor cu încredere, sunt niște produse foarte bune. Un pescuit care eu de obicei îl abordez foarte simplu, îmi fac un grunt bite din acest spot mix, mai am niște grunt bite tot de la Seduction Bite, am aici aditivurile, dipurile, boilisurile de cârlig, câteva din ele. Am Magic Squid-ul, care pot să spun că e boilisul meu preferat. Da, deci sunt câteva foarte, foarte bune și vi le recomand tuturor. Avem aici un mix aici care l-am făcut. O partidă simplă, nu trebuie să vă complicați. Ce să vă spun la toți? Bucurați-vă de fiecare zi de pescuit, dragilor, și fire întinse tuturor alături de cei dragi. Și încă o dată iubiți natura, iubiți aventura, iubiți păsărelile din jur. Cu ce vă simțiți voi bine, faceți ce vă place sufletului vostru. Vă mulțumesc tuturor, o zi faină, v-am țucat. Ciao, ciao.